Iată și street image al hotelului. 31 decembrie, e ora 3 după amiază, ora 10 în România. Camera noastră este undeva la penultimul etaj, în dreapta intrării undeva. O cameră foarte frumoasă în zona nouă a hotelului. Pe bandoul care desparte vechea casă de adăugirea nouă este piscina. Iar aici sunt pe stradă, sunt vreo 28 de grade. În fine, mă duc să negociem o masă de revelion, pentru că tâmpiții ăștia de la hotel, din cauza reducerii personalului, nu ne vor, n-au unde să ne squeeze-in. Deci voi merge along this way towards the Capitol building. Sper să nu mă calce vreo mașină. Iată Capitoliul în fundal. Și vă mai ține la curent cu următoarele întâmplări din sejurul ăsta, care turns out to be quite expensive. Dar hotelul, după cum vedeți, a fost foarte mișto făcut așa, însă la fața locului sunt gafe așa, materiale ieftine, execuție proastă, dar în fine, în poze dă bine.